Zona petrolieră Valea Mare arată ca o tranșee, hoții de fier vechi, țapă de zor după instalațiile petroliere scoase din uz pentru a valorifica evidență de cele mai multe ori sunt prinși de jandarmi. Jandarmii în permanență desfășoară acțiuni privind prevenirea și combaterea furturilor de materiale feroase. Un echipaj din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Județean Dâmbovița, care acționa pe linia prevenirii și combaterii faptelor antisociale pe raza comunei Valea Mare, sat Valea Caselor, a depistat pe câmpul din localitate 6 persoane care au decopertat solul folosind unelte specifice pentru a sustrage conductă metalică. În urma verificărilor s-a stabilit că cei 6 bărbați cu vârste cuprinse între 30 de ani și 70 de ani au decopertat solul pe o distanță de aproximativ 30 de metri și au scos la suprafață în vederea debitării și sustragerii o conductă metalică în lungime de 25 de metri. Bărbații intenționau să transporte materialul feros cu un autovehicul la propriile gospodării pentru a-l utiliza în interes personal. Jandarmii au întocmit celor în cauza acte de constatare, aceștia fiind susceptibili de săvârșirea infracțiunii de furt, actele fiind înaintate polițiștilor.